Am început această serie de conferințe în urmă cu 6-8 luni, un an de zile aproximativ, și mi-am gândit ca să fie un omagiu pentru Eugen Simion, care și-a dorit foarte mult să avem aceste conferințe la fundație. Ne-am gândit acum 3-4 ani, n-am reușit să le facem. Din păcate le facem acum, după ce el nu mai este, dar cred că e mulțumit că le facem. Invitatul nostru de astăzi, domnul profesor Irinel Popescu, aproape că nu mai trebuie prezentare, îl știm cu toții, îl cunoaștem, poate nu în detalii, poate nu chiar tot ce a făcut, dar îl cunoaște că este o mare personalitate a societății noastre, intelectuale și academice. Totuși m-am gândit să vă spun câteva cuvinte, pentru că m-am uitat și eu acum mai mult pe CV-ul domnului profesor și când am văzut cât de lung și de mare și de condensat este și câtă activitate a făcut, am spicuit din ele câteva lucruri care vreau să vi le spun. S-a născut la Filiaș în luna lui aprilie, dar nu știu data. 22. Am notat. Domnul profesor, la mulți ani și ne bucurăm că sunteți cu noi în luna în care v-ați născut. A urmat liceul la Frații Buzești din Craiova, un liceu foarte bun, și facultatea la București, facultatea de medicină la București, pe care a absolvit-o în anul 1977 cu media 9,98. A parcurs toate treptele universitare, după ce a terminat facultatea, a lucrat, am înțeles, în echipa profesorului Sedlacek, care cred că a fost o ocazie extraordinară, un om, și profesorul Sedlacek, l-am cunoscut, a fost un om extraordinar. Ați lucrat mult cu el și sigur v-a influențat foarte mult activitatea dumneavoastră. Deci, vă spuneam, a parcurs toate treptele și astăzi este profesor de chirurgie și șef al Centrului de Boli Digestive și Transplant Hepatic de la Institutul Fundeni, de la Institutul Fundeni. Acolo s-au efectuat peste 1000 de transplante de ficat. Pregătire excepțională, a făcut și specializări în străinătate, la Berlin, Paris, Pittsburgh și la New York. New York, 92-94. E un avocat, am zis eu, al inovației chirurgicale. E un spirit creativ și neliniștit. Și tot timpul este în mișcare și tot timpul este pregătit să facă ceva. Și face. Și rezolvă. La fel de important, acest chirurg eminent este dublat de un cercetător. De un cercetător frământat de problemele de cercetare în domeniul lui, bineînțeles. Dar este un cercetător care încearcă să înțeleagă de la toate nivelurile, până la nivel molecular, ce se întâmplă cu ficatul, cu transplantul hepatic, cu chirurgia hepatopancreato-biliară. Toate astea sunt preocupări și pentru care am mers cât puteam noi de mult, cât putea profesorul de mult, la nivel celular-molecular. Vreau să spun că am colaborat cu domnul profesor și colaborarea a fost efectiv foarte importantă și pentru noi, și pentru domnul profesor, sper, dar pentru noi care lucrăm în laborator și care suntem cu biologia celulară și moleculară, interacția cu domnul profesor și cu doamna Simona Dima a fost foarte importantă în a înțelege mai bine la toate nivelurile problemele ficatului, a transplantului și așa mai departe. Ce să vă mai spun? A publicat peste 350 de lucrări în reviste chirurgicale și medicale importante, Nature, Annals of Surgery, a scris cărți, chiar numeroase. Azi am văzut iar o carte, poate ne spuneți două cuvinte, splendidă, apărută de curând, despre Brâncuș și Gerota. Așa. A scris
foarte multe capitole de carte, nu vi le spun, că nu vă cer să țineți minte, dar sunt foarte multe, impresionant. Ai fost invitat să prezinte la congrese importante, europene, profesor invitat la instituții prestigioase, deci și congrese și profesor invitat, visiting profesor, cum este Universitatea Karolinska din Stockholm. A fost președinte și membru numeroase societăți științifice europene, americane și președinte al Societății Române de Chirurgie și al Asociației Române de Transplant. Separat de asta, și mă bucur foarte mult că a fost și este și a rămas un colaborator al fundației noastre. Și cred că asta e important și mi-amintesc foarte bine legătura domnului profesor Inel Popescu cu Eugen Simion, cu profesorul Eugen Simion. Au complotat împreună și au scos o mică monografie foarte interesantă cu bolile lui Eminescu. Asta a fost complotul lor. Au avut o relație, domnul profesor cu Eugen Simion, foarte corectă, amicală, și au spus exact problemele, și-au rezolvat problemele, au rămas prieteni și au rămas într-o relație de prietenie intelectuală extraordinar de puternică. Și asta știu și de la Eugen Simion. Pe mine, profesorul Irinel Popescu mă impresionează prin dorința lui extraordinară de implicare. Și nu dorința, prin implicarea lui în problemele sociale și societății noastre, academice, cercetare și așa mai departe. Este un om care vrea să se implice, s-a implicat și mai mult și rezolvă o serie întreagă de probleme. Și va face în continuare, sunt convins, același lucru. Viața nu a fost totdeauna ușoară pentru profesorul Irinel Popescu, dar am impresia, nu știu cu ce cost, că a mers înainte, a muncit, a lucrat, a operat, a citit și a mers înainte. Și asta este cel mai important și arată tăria profesorului. Este evident interesat de patologia umană în clinică și în laborator, în cercetarea fundamentală pe care a dezvoltat-o în centrul său. Eu am zis că este un chirurg cu multiple valențe și deschideri largi. Suntem foarte bucuroși, domn profesor, că sunteți aici cu noi și că ne veți prezenta ceva care e chiar de sufletul dumneavoastră, cel mai apropiat, transplantul de organe, trecut, prezent și viitor. Domn profesor, vă rog. Mulțumesc foarte mult pentru foarte onoranta introducere. Am să încerc să prezint transplantul de organe, evident, în primul rând, din perspectiva transplantului de ficat pe care îl efectuăm în centru pe care îl conduc. Dar ficatul, toate aceste organe au ceva comun și atunci este inevitabil să nu vorbim și despre aceste puncte comune ca să înțelegem istoria transplantului fiecărui organ în parte. Așa încât de aceea am intitulat prezentarea transplantului de organe, trecut, prezent și viitor, însă, așa cum spuneam, am să mă refer în special la ficat și am să punctez unele din aspectele legate de transplantul hepatic cu experiența clinicii noastre. La scară istorică de transplant s-a vorbit încă de timpuriu, iată, suntem în secolul IV, totuși pe vremea aceea era mai degrabă legendă, pentru că dacă rememorăm ce se spune despre minunea făcută de Sfinții Cosma și Damian, iată, se spune că un credincios devotat făcuse o gangrenă la piciorul drept, într-o noapte în timp ce dormeau au apărut sfinții, cei doi sfinți, s-au sfătuit cum să-l vindece. Unul dintre ei voia să-i taie piciorul, celălalt să lungă cu un de lemn, au decis să taie piciorul, dar de unde să ia altul bun, și a adus aminte că în aceea zi a fost înmormântat un etiopian în cimitirul San Pietro în Vincoli, așa că s-au dus și au luat piciorul bun de la mort și l-au pus omului, care s-a trezit vindecat. Și spune mai departe raportul miracolului că omul, văzând piciorul negrului, s-a gândit că nu era el, dar apoi și-a venit în fire și a sărit în sus de bucurie, s-au dus apoi și au deschis mormântul și au găsit pe etiopian cu piciorul drept plin de gangrenă. Ceea ce arată caracterul de legendă fără discuție. Chiar și arta a ținut să marcheze această intervenție. Rămâne evident ideea care a preocupat probabil încă din timpul străvechi omenirea.
Mai aproape de noi, prima referire demnă de luat în seamă este atribuită unui italian, Casparo Tagliacozzi. El făcea rinoplastie și asta e mai degrabă un implant, cum și John Hunter, marele chirurg și anatomist englez, făcea transplantul de dinți. Nu sunt transplantul propriu-zise, ci, repet, mai degrabă implanturi, dar Hunter a folosit pentru prima oară termenul de grefă. Importanța lui în medicină este cunoscută, există și un muzeu celebru în Marea Britanie și de numele lui se leagă multe din începuturile chirurgiei și anatomiei moderne. Transplantul începe până la urmă în secolul 20, începe cu acest mare chirurg, savant, om de știință, mă rog, o personalitate pentru care am toată admirația și care se numește Alexis Carrel și datorită lui au început pentru că el a deschis anastomozele vasculare. Când vorbim de transplant, vorbim de implantarea unui organ cu vascularizație și ca organul să vină într-un alt corp cu vascularizație, chirurgul trebuie să știe să efectueze o anastomoză vasculară, să unească vasele grefei cu vasele primitorului. Ori Alexis Carrel este cel care a deschis acest lucru. A făcut și transplant de rinichi, un autotransplant la câine, însă, bineînțeles că acesta a murit de insuficiență renală. Pionieratul transplantului a fost destul de agitat, destul de spuciumat și cu multe insuccese. A urmat o etapă experimentală în care a fost prezentă și România. Emeric Ullman de la Viena este cunoscut pentru experimentele pe care le făcea pe câine. Aceleași lucruri le făcea cumva și Nicolae Florescu la București, la Facultatea de Medicină. Ce observau ei e că la scurtă vreme după ce revascularizau rinichiul, acesta începea să se înnegrească și trebuia extirpat pentru că se necroza. Ei au crezut un timp că unghiul în care fac anastomozele vasculare, chirurgii au de obicei o gândire tehnică, nu biologică. Doamna academiciană a menționat că unii dintre ei se mai preocupă de biologie, însă la început ei n-au realizat că ce se întâmplă e un rejet hiperacut, au crezut că n-au făcut bine anastomozele, îl tot mutau într-o parte, în alta, încercau un alt unghi în care să-l implanteze și până la urmă, evident că nu reușeau, din păcate. Totuși, primele transplanturi la om le-a făcut un ucrainian, acest Voronoi, care opera la Kherson, pentru că, mă rog, ceea ce făcea el nu era tocmai în mainstream-ul chirurgiei de la vremea respectivă. Kherson era un orășel mai mic și acolo era foarte la modă intoxicația cu mercur pe vremea aceea în scop suicidar. Și atunci, ca să salveze o tânără de 26 de ani care avea o astfel de intoxicație și care se traducea prin insuficiență renală acută fatală pe vremea aceea în lipsa dializei, i-a transplantat un rinic de la un bărbat de 64 de ani care a decedat în urma unei fracturi de bază de craniu. Operația a fost făcută cu anestezie vasculară, cu anestezie locală, suturile vasculare după tehnica lui Carrel și ureterul a fost scos la piele. Pacienta a decedat, din păcate, la 48 ore de la operație, încă 5 transplanturi efectuate de Voronoi fără succes, dar partea tehnică fusese în linii mari descrisă. Încet, comunitatea medicală a început să realizeze care sunt marile probleme ale transplantului, și anume donatorul, de unde pot fi luate organele pentru transplant, rejetul, această reacție de respingere a organismului, din cauza căreia, cum spuneam, au fost pierdute foarte rapid primele grefe, operația, în mod particular în cazul ficatului. În cazul ficatului, reușita operației a fost pusă sub semnul întrebării foarte multă vreme, pentru că e cel mai dificil tip de transplant posibil și o vreme s-a considerat că nici nu se poate face. Și în sfârșit, probleme etice, am să revin asupra lor de mai multe ori în timpul acestei expuneri. Anul de naștere al transplantului modern este 1954. În 1954, la Boston, în spitalul Peter Bent Brigham, devenit ulterior Brigham and Women, un spital celebru din Boston, Joseph Murray a realizat primul transplant, care, dintr-un foc, să spun așa, a rezolvat 2 din cele 4 probleme. Donatorul a fost fratele geamăn univitelin al primitorului, deci configurație genetică identică, și cu asta a rezolvat și a doua problemă, și anume rejetul. Rejetul apare sau nu apare în cazul în care configurația antigenică este aceeași. Din contră, aici se aplică principiul toleranței imune. Organul este perceput ca fiind al lui, ca self, pentru că are aceeași configurație antigenică.
din păcate, perechi de gemeni univitelini nu prea se găsesc și atunci, încet, lumea s-a trezit la realitate și a început să facă transplant cu organe de la pacienți decedați, dar, bineînțeles, fără să fie genetic identici. Tom Starzl la Denver inițial și Franny Moore la Boston au încercat prima transplantul de ficat umane fără supraviețuirea primitorilor, dar cu această ocazie a fost definită noțiunea de donator cadavru în moarte cerebrală, ce numim noi heart beating, deci cu activitate cardiacă. Și aici ajung la primul obstacol etic, a fost un concept care n-a fost ușor de implementat și noi aici în România am avut multe dificultăți în a explica de ce cineva care are activitate cardiacă, deci are puls, are tensiune, îi bate inima, de ce este mort. Și unele din aceste discuții au fost, mai ales cu Biserica Ortodoxă Română, am avut și dezbateri cu Părintele Răducă, care era președintele Comisiei de Etică a Bisericii, și am explicat că acele persoane erau cu un creier care era complet distrus și distrus ireversibil. Sunt două cauze majore, trauma cu zdrobire craniană și cu pierdere câteodată fizică de substanță cerebrală și accidentul vascular cerebral hemoragic, care realizează același lucru. Și în final lucrurile au fost înțelese, așa încât conceptul de donator în moarte cerebrală s-a impus și a fost acceptat. În aceeași perioadă a continuat transplantul renal, care se făcea și de la donator viu, de obicei de la rude, și de la donatorii în moarte cerebrală, cei, așa cum spuneam, acceptați, mai ales după anul 1968, în care au fost definite criteriile morții cerebrale de către așa numitul comitet ad hoc de la Universitatea Harvard, în componența căreia au intrat și eticieni și reprezentanții ai bisericii, pentru că aspectele etice legate, cum spuneam, de diagnosticul de moarte cerebrală au persistat multă vreme. În anii 90 am găsit cărți în Germania în care, cu binecunoscuta stil filozofic german, conceptul încă era dezbătut și încă se puneau diverse semne de întrebare. Dar, cum spuneam, până la urmă, ce risipește orice îndoială este diagnosticul fizic. În ziua de astăzi, cu ajutorul tomografiei computerizate, se poate vedea că, de fapt, creierul este chiar fizic distrus. În anii 60 a fost destul de la modă xenotransplantul. Ciudat, pentru că e un tip de transplant foarte greu și expus rejetului hiperacut, așa cum spuneam, greu de surmontat. Totuși, comunitatea științifică a încercat. Deci, Keith Remsma, care a ajuns mai târziu la Columbia, dar care inițial era la Universitatea Tulane din Louisiana, a făcut 13 transplanturi renale și unul dintre pacienți și-a reluat chiar munca și a trăit 9 luni după operație. James Hardy, la Universitatea din Mississippi, tot anii 60, inimă de cimpanzeu și a folosit tot cimpanzeul. Ulterior, încă 8 transplanturi cardiace, niciunul cu succes. Și, în sfârșit, Thomas Starzl, în 1966, a încercat un transplant de la cimpanzeu la om, fără succes. În 1984, acest caz, pe care poate unii dintre dumneavoastră și-l amintesc, a făcut vogă în presă. Multe din aceste transplanturi au fost foarte mediatizate. La copilul Stephanie Faye Beauclerc, cunoscută sub numele de Baby Faye, copil născut cu sindrom de inimă stângă hipoplazică și transplantată la Universitatea Loma Linda din California de către Leonard Bailey, cu o inimă de babuin. A supraviețuit timp de o lună, cea mai lungă supraviețuire pentru un primitor de xenotransplant cardiac, totuși insuficientă pentru a convinge și corpul medical și opinia publică. Și, în sfârșit, în 1992, la Pittsburgh, eram de față, au fost efectuate 2 transplanturi de ficat de la babuin la om de către echipa lui Thomas Starzl. La ambii pacienți au decedat postoperator, primul foarte repede postoperator, al doilea după 70 de zile de la operație. Și cu aceasta a cam luat sfârșit, și cred că a luat sfârșit definitiv, epoca transplantului de la primate, ca donator de organe, din mai multe motive. În primul rând că rejetul supraacut nu a putut fi depășit, nu existau mijloace de a-l depăși, primatele nu ar fi putut deveni niciodată sursă de organe suficientă, pentru că nu sunt destule primate pe planetă. Și, din punct de vedere etic, au intervenit activiștii pentru drepturile animalelor. Asta mi-aduc aminte, fiind de față la Pittsburgh, ei au făcut o mare manifestație în fața universității, un protest vehement pe care scria "We are not spare parts", apărând drepturile animalelor, dar de a nu-și pierde viața cu ocazia donării de organe.
1967 marchează primul transplant de ficat cu supraviețuirea bolnavului efectuat de Thomas Towson, tot la Denver, și marele succes al lui Christian Barnard, deși bolnavul n-a supraviețuit decât 18 zile post-transplant, dar media internațională a promovat foarte mult acest eveniment. Primul transplant de inimă, un bolnav în vârstă de 57 de ani, Louis Vașanski, mi-aduc aminte și acum cum se chema, la Cape Town, în Africa de Sud. Și de aici prima cursă care a trebuit făcută de cercetători a fost legată de depășirea fenomenului de rejet. Pentru că cele două tipuri principale, rejetul hiperacut, mediat de anticorpi, în care sistemul activat de N-galactozil transferază, și anume sistemul complementului, duce la apariția de tromboze și de coagulare intravasculară diseminată, nu poate fi depășit terapeutic nici în ziua de astăzi. El apare întotdeauna în cazul xenotransplantului și singura soluție este să fie evitat. Și evitarea, o să vedem ce posibilități sunt de a-l evita. Dar de tratat nu poate fi tratat. În timp ce rejetul acut, care este regula la transplantul obișnuit de la un om la alt om, compatibil, e adevărat, din punct de vedere al compatibilității de grup sanguin al sistemului HLA în cadrul rinichiului, dar rejetul acut apare pentru că organul implantat este non-self, nu-i aparține și atunci primitorul montează o reacție imună ca împotriva oricărui corp străin. Această reacție, în cazul rejetului acut, este mediată de limfocitele T și în momentul de față poate fi prevenit și tratat, dar această prevenție a durat 20 de ani până când a fost pusă la punct. În anii 60, la început, se foloseau doar cortizonul și azatioprina sau imuranul, se mai folosesc și acum amândouă, dar doar ca auxiliare, pentru că ele au un mecanism de acțiune nespecific. Deci, specific, inhibarea limfocitelor T, cele care răspund de rejetul acut, s-au obținut abia mai târziu și s-au obținut datorită unui fenomen care în știință se numește serendipity, s-a obținut cu totul întâmplător. Deci, în 1969, acest inginer de la firma Sandoz, Hans-Peter Frey, s-a întors dintr-o vacanță în Norvegia cu o mână de pământ colectat de pe munții din sudul Norvegiei și din acest pământ adus, cercetătorul Jean-François Borel a descoperit că o ciupercă părea să aibă capacități imunosupresoare. Aceasta se numea Tolicopodium inflatum și din ea a extras noua substanță pe care a denumit-o ciclosporină și pe care, începând cu anul 1977, Roy Calhoun, mare chirurg de transplant, unul din cei mai mari și pionier al transplantului, a testat-o la Universitatea Cambridge și a ajuns la concluzia că este eficientă ca imunosupresor specific și a fost introdusă în clinică la nivel internațional începând cu anul 1980. În felul acesta a fost mărit radical procentul de reușită în transplantul renal. Pe de altă parte, s-a deschis calea pentru transplanturile altor organe compacte, precum ficatul, inima, pancreasul, plămânii și intestinul. Din 1983, în urma conferinței de consens de la NIH, transplantul de ficat a fost și el acceptat ca metodă terapeutică. Deci din 1963 până în 1983, timp de 20 de ani, transplantul de ficat a fost considerat metodă experimentală și în această perioadă evident că mortalitatea a fost destul de ridicată. Un progres ulterior s-a făcut cu descoperirea tacrolimusului, tot întâmplător, descoperit în 1987 într-un eșantion de sol japonez care conținea aceste bacterii numite Streptomyces succubensis și care a fost testat la Pittsburgh. Eram și eu în perioada respectivă în acea clinică sub numele de FK506 și introdus după aia în clinică sub numele de Prograf sau substanța conținută este tacrolimus. Amândouă, și ciclosporina și tacrolimusul, deci sunt inhibitori de calcineurină și printr-un mecanism destul de complicat care n-am vreau să le explicăm, dar inhibă activitatea limfocitelor T. În momentul de față, cu ajutorul acestor medicamente, problema e rezolvată. Pacienții noștri cu transplant hepatic sunt de ani de zile pe tacrolimus și evoluția e foarte bună, deci fenomenul de rejet este sub control. Cu toate astea sunt și niște efecte adverse, diabet, hipertensiune arterială, creștere de colesterol, diverse tipuri de cancer, așa încât visul de aur al transplantologilor rămâne toleranța imună, rămâne ideea de a nu mai avea nevoie de niciun imunosupresor prin perceperea organului transplantat ca self și nu ca non-self. Ajungând la cazul ficatului, cine are nevoie de un nou ficat? Deci cui facem transplant? Bolnavii cu boli hepatice în stadiu terminal, ce numim end-stage liver diseases, rezultate unor hepatite virale, al cirozei alcoolice sau al steatozei hepatice non-alcoolice, o boală foarte modernă și cu frecvență din ce în ce mai mare, în special în Statele Unite.
Insuficiența hepatică acută, intoxicații medicamentoase, mai ales cu paracetamol, extrem de periculos din punctul ăsta de vedere, sau cu ciuperci culese din pădure și neverificate și de câteva ori la televizor am avut chiar mai multe cazuri care au ajuns toate la transplant hepatic. Cancerul hepatic, de cele mai multe ori asociat cu ciroza, bolile metabolice precum boala Wilson, amiloidoza sau hipercolesterolemia și, în sfârșit, indicații rare, boala polichistică hepatică. Și iată câteva cazuri, așa arată un ficat cirotic, care trebuie evident înlocuit. Aici avem un ficat cu ciroză și cancer. Să sperăm că reușesc să... Aceasta este tumora, deci pe lângă ciroza hepatică aici este un cancer de ficat. Aici este o insuficiență hepatică acută, cum spuneam, după paracetamol sau ciuperci. Acesta este un ficat care este complet distrus. Uneori, în intoxicațiile acute, există o șansă a ficatului de a-și reveni, dar aici e greu de decis și o situație în care deciziile nu sunt ușoare. Dacă transplantezi prea devreme, ficatul ar fi avut șanse să-și revină și rămânea cu ficat nativ. Dacă transplantezi prea târziu, bolnavul nu mai poate fi recuperat. În sfârșit, boli rare, cum e acest caz de a unui bărbat de 39 de ani, din institutul nostru, al cărui volum hepatic era de 23 de kilograme. Practic, atât avea ficatul. Iată, așa arăta bolnavul înainte de transplant, așa arăta bolnavul după transplant. Principala indicație a fost că bolnavul nu mai putea să meargă. Altfel, funcția hepatică rămâne păstrată până în final în aceste cazuri și funcțional nu sunt criterii de transplant. În schimb, boala este invalidantă și sigur că altă soluție în afara transplantului nu există. Și ajungem la proveniența ficatului pentru transplant. Prima categorie, donatorii decedați. Moartea cerebrală, am vorbit despre ea, a apărut a doua categorie, cea normală, pe care o știm cu toți ca definiție a morții, așa numită moarte circulatorie, cu oprire cardiacă. Cazul în care s-a oprit cordul. Înainte nu se preleva pentru că foarte rar se ajungea rapid în sala de operație la un bolnav cu stop cardiac, așa încât organele să nu fie compromise. În momentul de față sunt anumite condiții speciale în care se poate face prelevarea, dar nu trebuie să treacă mai mult de 5 minute de la stopul cardiac până când bolnavul este dus spre sala de operație și prelevarea se face după ce se instalează o soluție cu perfuzii reci, așa încât funcția organului să nu fie compromisă. Deci, acest concept de moarte circulatorie a fost introdus mai târziu decât moartea cerebrală cu activitate cardiacă, pe la sfârșitul anilor 90, a crescut numărul de donatori în Marea Britanie, în Spania sau Belgia, dar sunt țări cum e Germania care nu recunosc acest concept și nu permit prelevarea de la donatori cu stop cardiac. Încă o dată se vede că problemele etice persistă și mai ales acolo unde societatea are obiceiul să dezbată mult prea mult, foarte greu se ajunge la donarea de organe. Germania nu are o rată foarte mare de donatori. Elveția, orașe ca Zurich, au avut 2 donatori în moarte cerebrală amândoi. Nu acceptă conceptul de moarte circulatorie. Deci încă nu au fost depășite complet nici măcar astăzi toate problemele etice. România nu are încă o legislație adecvată, dar iată, Congresul European de Donatori în Moarte Circulatorie o să aibă loc în luna octombrie la București și vom încerca să introducem și noi această categorie de donatori. Și a doua categorie sunt donatorii în viață. Donatorii în viață donează în cazul rinichiului un organ întreg pentru că e organ bilateral. În cazul ficatului donează un fragment de ficat. Pentru copii e simplu pentru că e un fragment mic, nu sunt pericole pentru donator. Copilului ajunge, e vorba de copii până în 5 ani. În schimb, pentru un adult, problemele sunt ceva mai complicate și aici primitorul trebuie să primească suficient ficat ca să nu moară, deci să parcurgă etapa postoperatorie. Asta înseamnă cam 1% din greutatea corporală, deci un bărbat de 90 de kg are nevoie de 900 de grame de ficat în condițiile în care un ficat are între 1200 și 1500. Pe de altă parte, și donatorului trebuie să-i rămână suficient, pentru că altfel decedează donatorul și atunci riscurile sunt la amândoi și trebuie făcută această echilibristică în care să implantăm un fragment de ficat suficient pentru cel care îl primește, dar să rămână și donatorului suficient ficat pentru a parcurge etapa postoperatorie. Altfel, ficatul este singurul organ care are capacitate de regenerare și în timp și la donator și la primitor ficatul crește și reajunge la greutatea normală și la volumul normal la amândoi.
Mai mult de atât, anatomia ficatului, descifrată de Claude Cuinot în Franța și după aceea de urmașii lui, arată că ficatul are 8 segmente și fiecare din aceste segmente e un mic ficat, un ficat în miniatură. Deci nu neapărat câte unul, dar în perechi de 2 sau 4 pot fi transplantate ca și cum am transplantat un ficat întreg. Programul în care am petrecut cel mai mult timp din Statele Unite, cel de la Mount Sinai din New York, șeful programului a fost schimbat în urma unui deces de la donator în viață. La fel, în Europa de Vest s-au închis programe și uneori au renunțat să mai facă. Astăzi însă riscul a ajuns către zero, rata complicațiilor a devenit foarte redusă și Occidentul, mai ales după experiența Japoniei, Coreei de Sud și Turciei. Și atunci Occidentul a revenit și el la transplantul de la donator în viață pentru că încă nu sunt suficiente organe pentru câți bolnavi sunt pe lista de așteptare. Christoph Bloch, mare pionier al transplantului de ficate de la mamă la copil sau deci de la părinte la copil, Masatoshi Makuchi, pionier al transplantului de ficat de la adult la adult. România a început și ea în paralel, după 1990, să se pregătească pentru un program de transplant. S-au pus bazele organizatorice și legislative. În 1997, primul transplant de ficat fără supraviețuire. În 2000, primele 2 transplanturi de ficat cu supraviețuire în acest institut. Pentru transplantul de ficat e nevoie de un spital mare cu infrastructură adecvată, cu laboratoare, cu de echipe complexe și de chirurgie și de anestezie și de gastroenterologie. Deci doar un spital de acest calibru poate să înceapă un program de transplant hepatic. Și iată, 15 aprilie 2000, cu Gheorghe Penea, primul transplantat hepatic. Atunci au fost primele 2 transplanturi făcute foarte rapid, unul după altul. Amândoi bolnavi se numeau Gheorghe. Unul a fost transplantat înainte de Sfântul Gheorghe, unul imediat după Sfântul Gheorghe, așa încât în acest an, pe 26 aprilie, la ziua transplantului, am să propun ca Sfântul Gheorghe să devină Sfântul Ocrotitor al transplantului hepatic. Și foarte rapid au început și transplantul cu fragment de ficat la copil. Aceasta este micuța Timea Balog. De la mama a primit un ficat în octombrie 2001. Și aici conferința de la București din 2003 cu câțiva din titanii transplantului care au fost prezenți la București. Îl vedem pe Thomas Starzl, părintele transplantului, Christoph Bloch, pe care l-am menționat mai înainte, și Domenico Forti din Italia, arăși un mare profesor și un mare prieten al programului de la Fundeni. Pe scurt despre operație. Mai întâi, operația la donator înseamnă totdeauna prelevare multiorgane. Deci de la un donator în stare perfectă se prelevează plămân, inimă, ficat, rinic, pancreas, intestin subțire, vase, tendoane, cornee și așa mai departe. Deci e o prelevare multiorgane și multițesut. Și o incizie de la stern până la pubis necesită multe cunoștințe de chirurgie și nu e o operație ușoară, mai ales că organele trebuie prelevate în stare perfectă. Și din momentul clampării arterei aortei la donator începe așa numita perioadă de ischemie rece a ficatului, despre care o să vorbesc imediat. Atunci se introduce gheață în abdomen, se perfuzează ficatul așa că se elimine orice urmă de sânge pentru a evita trombozele pe perioada de ischemie rece și a transportului și se introduce ficatul ulterior la gheață. Iată aici pe back table, se îndepărtează orice țesut în exces din jurul arterelor și canalului coledoc, deci din jurul pediculului hepatic, și ficatul se împachetează în această pungă și se introduce într-un recipient cu gheață. Este o prezervare la 4 grade, asta înseamnă temperatura frigiderului, asta înseamnă că totuși persistă un grad de metabolism, deci nu e 0 grade, nu apare gheața, cristalele de gheață ar fi distrugătoare, ucigătoare pentru ficat și acest lucru trebuie evitat, dar la 4 grade avem metabolism, deci avem necesități energetice ale celulei hepatice și avem cataboliți care rezultă din acest metabolism minimal și atunci au trebuit descoperite niște soluții speciale care să îndeplinească aceste condiții și anume să aibă compuși care să mențină viabilitatea celulei, deci să-i ofere un substrat energetic, cum ar fi glutationul sau adenozina, și compuși care combat efectele produselor de catabolism ai celulei, cum ar fi acidul lactobionic sau hidroxietilamidonul, care menține cumva și integritatea membranei celulare. Cu aceste soluții putem să transplantăm un ficat până în 12 ore, ideal sub 8 ore, mai mult de 12 ore în niciun caz nu poate rezista în afara organismului.
Recent însă, recent de circa 10 ani, poate 12 ani, au apărut aceste mașini care, în momentul în care ajungem cu ficatul la spitalul unde se face operația, ficatul nu este din pungă pus direct în organismul primitorului, așa cum am făcut multă vreme. Acum este pus pe aceste mașini și perfuzat. O să vedem aici cum se face această perfuzie. Este o soluție hipotermică cu soluții reci, oxigenate, și în care cel puțin 2 ore se perfuzează ficatul și se apreciază calitatea organului. Ba chiar soluțiile pe care le folosim îmbunătățesc această calitate. După cum o să vedem, deci introducerea acestor mașini a schimbat foarte mult fața transplantului. Noi am făcut parte din diverse echipe europene care au participat la aceste cercetări. După cum vedeți, în această suntem menționați și eu și Florin Botea, și care ajung la cele 2 concluzii din final. Se obține o foarte bună evaluare încât putem spune ficatul e bun și îl transplantăm sau renunțăm la transplant, și se obține, cum spuneam, o ameliorare destul de importantă a funcției hepatice. Astfel de mașini au fost făcute în momentul de față și portabile. Aici, aici jos se vede o mașină portabilă, se cheamă LifePort Liver Transporter. Ele sunt folosite încă din momentul prelevării. Ficatul, în loc să fie pus la gheață, este atașat la o astfel de mașină și mașina este folosită pe toată perioada transportului. Și în felul ăsta s-a ajuns anul ăsta, iată, ianuarie 2024, de la un donator de 48 de ani aflat în moarte cerebrală. Inima lui a fost transportată din Antilele franceze la Paris și a fost plantată la Spitalul Pitié-Salpêtrière în ianuarie 2024, după un timp de ischemie total, cred că de 12 ore și 6 minute. Acesta a fost timpul total de ischemie, ceea ce cordul rezistă și mai puțin decât ficatul în afara organismului. Dacă ficatul îl putem transplanta după 8 ore liniștiți, cordul mai mult de 4 ore nu rezistă. Dar cu ajutorul acestor mașini, iată că s-a ajuns la 12 ore, a venit cu cursa regulată, n-a fost un avion special, deci cu avionul de linie. Și un articol foarte recent din 2024, care se cheamă Return of the Cold, așa cum mașinile hipotermice schimbă fața transplantului de ficat, pentru că îmbunătățesc calitatea ficatului, pentru că permit evaluarea în timp real a calității grefei, pentru că permit o logistică superioară a transportului și a operației înainte. Chirurgul care făcea operația de transplant, dacă sosea ficatul, era obligat să accelereze și să grăbească extirparea ficatului, ceea ce e partea cea mai grea a operației de transplant, pentru că e sângerândă și pentru că sângerarea poate fi uneori greu de controlat. Dacă avea și stresul suplimentar al faptului că a ajuns ficatul și trebuie să termine operația, era și mai rău. Acum, având mașina, ficatul care a sosit e pus pe mașină, chirurgul de transplant stă liniștit, termină operația în condiții de liniște și asta dă un mult mai mare confort echipei chirurgicale. În sfârșit, chiar în acele soluții de perfuzie pot fi puse și diverse tratamente de tip antibiotic, de exemplu, la bolnavii la care a existat o infecție la donator, așa încât, iată, un alt avantaj al respectivului aparat. Și de aici încolo următoarea problemă. Deci ajungem la 4 grade, temperatura de care spuneam, dar nu mai mult. S-a pus problema dacă putem coborî mai mult și dacă putem coborî mai mult, asta ar mări clar durata pe care poate fi păstrat organul în afara organismului la 24 de ore, la 48 de ore, dar există pericolul formării cristalelor de gheață care compromit organul. Și atunci, dacă se poate face în așa fel încât să coborâm temperatura la 0 grade sau sub 0 grade, fără să se formeze aceste cristale de gheață. Și se poate, sunt diverse metode care toate intră în ceea ce se cheamă supercooling, doamna profesor Andronescu știe mai multe decât mine despre asta, și care pleacă de la principiul prezervării izocore. Deci aici sunt experimente făcute chiar în centrul nostru, împreună cu profesorul Rubinski de la Universitatea Stanford. Principiul prezervării izocore este foarte simplu. Vedeți, vazul în care se pune are niște pereți foarte rezistenți, pentru că presiunea în interior crește foarte mult. Ideea este că volumul, ca să se formeze gheață, e nevoie de volum suplimentar, are nevoie de expandare. Ori izocoria, tocmai acest lucru nu permite. Volumul rămâne constant, presiunea crește foarte mult, dar pereții rezistă
și atunci temperatura poate fi coborâtă, iată, minus 2, minus 4 grade Celsius, ceea ce permite prezervarea pe 24-48 de ore, fără să se formeze cristale de gheață. După ce sunt scoși de acolo, sunt perfuzați pe același principiu al liver assist-ului și transplantați și iată histologia la un ficat de porc după 48 de ore de prezervare, în care structura ficatului este foarte asemănătoare cu cea normală. Asta este o lucrare apărată în martie 2024, comunicată de echipa noastră într-o revistă importantă, Frontiers in Bioengineering and Biotechnologies. Cum spuneam, cel care coordonează cercetările, profesorul Rubinski de la Stanford, iar cel care a realizat aparatul sunt inginerii Gabriel Năstase de la Brașov și Alexandru Șerban de la Galați. Asta în ce privește donatorul. În ce privește operația la primitor. Cum spuneam, cel mai dificil tip de transplant, e una din cele mai complexe operații imaginate vreodată și inițial erau chirurgi cu experiență care spuneau că nu se poate face. În primii 4 ani niciun bolnav n-a supraviețuit aceste operații și chiar și astăzi există o mortalitate undeva între 5 și 10%. Are 2 etape importante, hepatectomia, îndepărtarea ficatului bolnav și implantarea noului ficat. Iată aici diverse, ficatul bolnav îndepărtat, la fel, și ficatul nou transplantat. Vedeți ce diferență imensă este între cele 2 etape. Aici anastomoza arterială pe un ficat transplantat. Aici, transplantul de la donator în viață este un hemificat drept, deci jumătatea dreaptă a ficatului, care a fost prelevată de la un donator în viață și transplantată unui primitor. Aici același lucru, dar în cazul hemificatului stâng, deci acest ficat a fost îndepărtat, în locul lui a fost pusă o jumătate de ficat stâng. Trebuie, repet ce spuneam anterior, ca greutatea acestui ficat să fie 1% din greutatea corporală. Deci fragmentul de ficat, și de obicei ficatul stâng, care e mai mic decât cel drept, se pune la oameni de mici dimensiuni, la persoane de 40-50 de kilograme maximum. Ficatul drept se pune și la pacienți cu 70, poate 70 și un pic de kilograme. Când e mai voluminos receptorul, o să vă spun ce soluții sunt. În acest caz, iată, primitorul și donatorul rămân după aceea în aceeași relație. Aici e vorba de mamă și fiu. Deci dacă la copii cel mai frecvent donează părinții, mama sau tata, la adulți e invers. Tinerii adulți care sunt copii donează părinților lor, care sunt oameni de 50 ceva de ani. Câteva tipuri speciale de transplant. Atunci când avem un ficat de la donator în moarte cerebrală sau circulatorie, dar care e perfect de la un tânăr fără niciun fel de tare, putem să-l împărțim în două părți egale sau 2 părți inegale. Cele 2 părți inegale sunt puse la un adult și la un copil. Când îl împărțim în 2 părți egale, putem pune la 2 adulți. Și transplantul domino, care e o operație foarte specială, în sensul că acest ficat a trebuit schimbat pentru că datorită lui pacienta avea, iată, depozite de colesterol, astea se văd, dar depozitele care nu se văd pe arterele coronare, pe arterele renale, peste tot. Deci avea o hipercolesterolemie familială de tip 1. Și atunci, printr-un deficit al receptorilor LDL, low density cholesterol, low density lipoproteins, deci receptori de colesterol pe ficat, și care îi dădeau această boală. Odată înlocuit ficatul, ea a redevenit un om normal, colesterolul s-a normalizat. În schimb, noi am folosit acest ficat pentru această bolnavă care avea ciroză și cancer, era în terapie intensivă într-o stare critică, nu avea altă soluție. Asta se întâmpla în anul 2001, când donatorii erau foarte puțini și au fost înștiințați și bolnava și familia și au acceptat acest ficat. Prognoza era că ea poate trăi 4-5 ani cu ficatul respectiv și la un cancer, cam asta era durata de viață așteptată. Interesant e că amândouă bolnavele trăiesc și acum la 23 de ani de la transplant. Pacienta care a primit ficatul cu deficit de receptori colesterolici a făcut o formă de boală, dar mai puțin severă. Și de ce mai puțin severă? Asta am descifrat împreună cu doamna academician Simionescu, care s-a referit mai devreme la faptul că am colaborat de mai multe ori. Asta a fost și prima colaborare în anul 2002, cred, da? Și în care în
Institutul doamnei academician au fost dozați receptorii LDL pe monocite și pe fibroblaste și s-a văzut că erau deficienți și deficitare în ficat, dar erau normale în restul organismului, așa că bolnava care a primit ficatul cu deficiențe în acești receptori a făcut o formă mai atenuată de boală datorită receptorilor periferici. Și articolul a fost publicat în Transplantation, care e cea mai importantă revistă internațională de transplant, și a fost și foarte bine apreciat. Spuneam că uneori fragmentul nu ajunge dacă nu are 1% din greutatea corporală a primitorului și atunci, ca să nu punem în pericol viața donatorului, dacă să-i oferim primitorului o șansă, s-a apelat la această operație care părea inițial un fel de science fiction și care este transplantul dual, deci se prelevează 2 fragmente de ficat de la 2 donatori și se transplantează aceluiași primitor. Iată, aici primitorul a fost această fetiță, avea numai 15 ani, dar avea 90 de kilograme și au trebuit 2 fragmente de ficat, a primit unul de la soră și unul de la mamă. Aici sunt imagini din timpul operației cu cele 2 fragmente. Și care, tot imagini intraoperatorii, care post-operator se vede că fuzionează și fac ca și cum ar fi un ficat întreg. Ultima îmbunătățire ce privește tehnica operatorie se referă la introducerea chirurgiei minim-invazive, a laparoscopiei și mai ales a roboticii. În ziua de astăzi, datorită perfecționării roboților, există clar tendința ca roboții să înlocuiască aproape complet echipamentele de laparoscopie și cele mai multe operații să se facă prin chirurgie robotică. Noi am introdus la Institutul Funden chirurgia robotică în anul 2008, iar în cazul transplantului de ficat, în primele 4 luni ale acestui an, acesta în 2024 pare un an foarte important pentru evoluția transplantului, au fost efectuate primele 3 transplanturi integral robotic. Primul dintre ele a fost făcut la Lisabona de Hugo Pinto Marques, care e un bun prieten și coleg și un chirurg foarte talentat, și după aceea au mai urmat încă 2 în Europa. Rezultatele generale post-operatorii au o mortalitate care rămâne undeva la 7,8%, asta este statistica noastră, dar e similară cu cele mai multe, inclusiv cu cele din Occident, cu anumite rate de retransplant mai mică de când avem și aparatul Liver Assist, pentru că putem testa mai bine calitatea ficatului și atunci mai greu să nu funcționeze după ce l-am testat pe mașină, cu o rată de complicații destul de mare, ajunge până la 30%, dar care sunt cele mai multe rezolvabile astăzi. Și asta este curba de supraviețuire, la 1 an 88%, la 3 ani 82% și la 5 ani aproape 80% din pacienți sunt în viață. Programul nostru a depășit 1000 de operații în martie 2021. Iată, numeroși autori ai acestei lucrări arată că un program nu se face numai de unul singur, nici măcar de o singură echipă. Este o echipă de chirurgi, de anesteziști, de gastroenterologi, de medici de laborator, de radiologi și așa mai departe. Deci o echipă foarte complexă care, din fericire, în Institutul Funden există. Datele noastre sunt în registrul european al transplantului de ficat, au fost utilizate la mai multe cercetări multicentrice, în prezent s-a introdus și un registru de la donator în viață, în care de asemenea urmează să introducem date. Și iată, 24 de ani mai târziu, primul transplantat, Gheorghe Penea, cel de-al doilea transplantat, Gheorghe Badea, cei 2 Gheorghe de care spuneam, în momentul de față îi așteptăm pe 26 aprilie din nou la ziua transplantului. Și iată o Pătimea Balog, de data asta ea, și aici este copilașul ei, care acum cred că a împlinit vreo 2 ani. Așa, deci fetița pe care ați văzut-o anterior, în momentul de față a devenit mămică. Și comunitatea transplantului care a crescut de la an și care în fiecare an, cu care ne întâlnim în fiecare an, o dată pe an, în cursul primăverii. Dar se constată, iată, acestea sunt cifrele din Registrul European de Transplant, că transplantul sub aceste forme, donator decedat heart beating, donator în moarte circulatorie, donator în viață, adult, pentru adult sau copil și așa mai departe, și-a atins limitele, pentru că în ultimii ani, deci a fost o creștere, asta este din anii 60, 70, 80, din anii la sfârșitul anilor 80 a început să crească constant numărul, situația din Europa, până anul 2010-11, după care a început curba să devină plată. Ca atare, asta înseamnă că transplantul și-a atins limitele. Și atunci, în Statele Unite, iată, peste 113.000 de persoane pe lista de așteptare. Grupul Donate Life America spune că 17 oameni mor în fiecare zi în așteptarea unui donator.
Ce soluții sunt? Noi avem o listă de așteptare în care mortalitatea e cam de 15%, deci cel puțin 15% din pacienți nu ajung la transplant din cauza lipsei de organe. Și de aici încolo vorbim despre viitor și ce posibilități sunt. Ideea ar fi să obținem o sursă inepuizabilă de organe, astfel încât fiecare pacient care are nevoie de transplant să-l primească exact atunci când are nevoie de el și să fie un organ customizat, să spun așa, mai mult sau mai puțin pentru acel pacient. Ideal ar fi să inducem toleranța imună ca să nu mai fie nevoie de imunosupresie postoperatorie. Și atunci sunt două căi pe care se efectuează cercetările în prezent. Una sunt animalele. S-a revenit la animale, ați văzut eșecul cu primatele, care rămâne în stadiul despre care am vorbit, dar vedeta actuală a devenit porcul. Și care, unii au spus de la bun început, că are afinități sociale cu omul, în sfârșit. Sunt alte motive mai importante pentru care ar fi o bună sursă de organe. Ajunge la maturitate sexuală precoce, are o perioadă de gestație scurtă, face mulți pui la o naștere, iar dimensiunile sunt potrivite cu cele de la om. Și organul poate fi furnizat atunci când e nevoie. În plus, porcul e un animal sănătos, porcul donator, ceea ce poate conferi o calitate mai bună. Donatorii cadaverici sunt donatori în moarte cerebrală sau moarte circulatorie. Aceste stări induc modificări care fac din organul are un anumit stres, pe când un donator în viață nu-l are. La donatorul în viață om nu se poate preleva tot ficatul, se prelevează numai un fragment. Nu e același lucru ca și cu ficatul întreg. Porcul donează un organ întreg, e ca și cum ar fi donator în viață până la urmă. El nu iese în viață de acolo, din operație, dar el donează întreg ficatul. Și atunci, crescuți într-un mediu germ-free ca să evite zoonozele, care sunt unul din pericolele potențiale, pot să devină donator de organe. Cum se poate ajunge la asta? În ziua de astăzi se poate ajunge prin inginerie genetică. Doamna academician e la curent, am și colaborat cumva pe această temă, pentru că și în Institutul Dânsei și în Institutul Fundeni a fost introdusă această tehnică care se numește CRISPR-Cas9 și care înseamnă Cluster Regular Interspecies Palindromic Repeats. O să arăt și pe o schemă mai bine, deci un lanț de ARN are acest palindromic repeat, care este o secvență care, pe principiul complementarității între ADN și ARN, se lipește, dacă vreți, de secvența de ADN, de nucleotide ADN pe care vrem să o îndepărtăm. Și la capătul secvenței de ARN este această enzimă care se numește Cas9 și care este o endonuclează și care are rol de foarfecă. Deci odată ce secvența de ARN s-a lipit de zona din ADN, de secvența de ARN pe care vrem să o îndepărtăm, foarfeca secționează la cele două capete secvența respectivă. După care fie ele se pot uni și gena a fost îndepărtată, fie se poate insera o altă genă, de obicei o genă normală în locul unei gene modificate sau o genă pe care avem interesul să o inserăm. Progresele ingineriei genetice au fost atât de mari încât aceste lucruri care păreau încă o dată science fiction acum au devenit realități. Prima genă pe care trebuie să o îndepărtăm este această gena care codifică N-galactozil transferază și în prezent există porci la care această genă a fost knockoutată după un termen folosit în box. Deci GTK-ul există porci cu o linie care din start are această genă suprimată. O a doua cale este de a insera la porc gene care codifică proteine regulatoare ale acelui sistem al complementului, cum ar fi genele CD55 sau CD46. Ce se obține? Se obține blocarea sistemului complementului, deci evitarea rejetului hiperacut. Cel care spuneam că e imposibil de îndepărtat, până acum iată că putem să-l prevenim. Deci el nu mai apare în momentul de față, în momentul în care sistemul complementului e blocat, rejetul hiperacut nu mai apare. Totuși, rejetul acut apare și pacientul are în continuare nevoie de imunosupresie. Așa cum spuneam, n-am ajuns încă la visul de aur, dar el se comportă ca un om, ca pacienții noștri care sunt pe imunosupresia obișnuită. Ceva nou este apariția corporațiilor. Corporațiile au intrat în acest business. Această companie care se numește eGenesis, înființată la Universitatea Harvard, în prezent cu sediul Massachusetts, și care își propune să
producă animale modificate genetic. Ce numim noi industry-driven medicine poate fi adevărat și în cazul transplantului. Industria și corporațiile, atunci când au făcut un produs, au făcut cumva ca să-l vândă și uneori această presiune are consecințe. Am văzut-o în cazul roboților. Robotul Da Vinci, uneori datorită presiunii industriei, a fost introdus și utilizat poate mai mult decât ar fi fost cazul. Nu știu exact cum se vor întâmpla lucrurile aici, dar nu e de neglijat această, cum spuneam, presiunea industriei. Porcii produși de companie au un total până la 69 de modificări, de 69 de modificări genice, dintr-un total de 20.000, genomul uman are între 20.000 și 25.000 de gene. La acești porci 69 sunt modificate, 3 dintre ele pentru a preveni rejetul hiperacut, 7 sunt inserate pentru a preveni inflamația, imunitatea și coagularea și modificări care dezactivează structuri virale, deci acele virusuri lente de care știm cu toții, retrovirusurile care pot să provoace zoonoze periculoase la om. Și în anul 2020, porcii modificați genetic au primit aprobare de la FBI ca să fie sursă de organe. Deci rețineți 2020. Inițial a fost o etapă preclinică cu transplant de la porc la primate. De data asta primatele au fost folosite, dar ca primitor de organe, o maimuță care a trăit 2 ani cu un rinic de porc modificat genetic, caz publicat în revista Nature. 2021, deja la NYU, deci New York University, Langone Health, care este un departament al universității, s-a făcut primul transplant cu rinic de porc modificat genetic la un pacient în moarte cerebrală, rinic deci care era mort oricum și rinicul a funcționat 61 de zile, după care a fost extirpat. În 2022, la University of Alabama, la Birmingham, a fost transplantat un rinic de porc cu 10 modificări, 10 gene modificate, tot la o persoană în moarte cerebrală, dar a funcționat pe o perioadă foarte scurtă. 2022 și 2023, la University of Maryland din Baltimore, 2 transplanturi cardiace de la porci modificați genetici. Primul pacient a trăit 2 luni, iar al doilea, Lawrence Fawcett, a trăit 6 săptămâni. Acesta este Fawcett. După transplantul cu inima de porc, a fost o luptă pentru viața lui pe care familia a apreciat-o. În săptămânile de după transplant făcea progrese semnificative, a fost chiar capabil să meargă la chimioterapie, să petreacă timp cu familia. La o lună, deci la 4 săptămâni, medicii au spus că funcția cardiacă era normală și au oprit medicația inotropă. N-au existat semne de rejet sau de infecție, după care însă decesul a survenit relativ brusc, niște cauze n-au fost chiar complet elucidate, iar soția lui Fawcett le-a mulțumit cadrelor medicale pentru eforturile făcute pentru soțul ei. University of Pennsylvania, în ianuarie 2024, ficat de porc modificat genetic a fost conectat la o persoană în moarte cerebrală și a funcționat timp de 72 de ore. A fost pe poziție de ficat artificial, cum ar fi, față de rinic, care are așa mașină care se atașează și epurează, face funcție de rinic. Ficatul nu are așa ceva, nu are un substitut. Ar putea în viitor să fie un ficat de animal care să joace rol de ficat artificial, cel puțin pentru un timp până la transplant. 2024, suntem la începutul anului 2024, în martie 2024, Air Force Medical University din China anunță transplantul cu succes al unui ficat de porc modificat genetic, tot la un decedat în moarte cerebrală, așa cum spuneam că s-a mai făcut. Chinezii au spus că e o premieră. Au promovat foarte mult evenimentul, ficatul a produs imediat bilă pe masă și a funcționat normal peste 96 de ore. Ei spun că acest experiment a demonstrat fezabilitatea metodei și a atins o nouă culme în ce privește, și aici un pic de atenție, originalitatea științifică, provocările tehnologice și aplicațiile militare. Personal n-am înțeles prea bine ce înseamnă aplicațiile militare, dar un pic mă sperie, ca să spun sintagma asta, mai ales ținând cont de unde vine. În sfârșit, dar ei spun că de aici înainte va juca un rol de neînlocuit în tratament, reconstrucții funcționale și substituție prin transplant în ceea ce privește transplantul de organe vitale. Și martie 2024 ne întoarcem la Boston, acolo unde a început aventura transplantului, la Peter Ben Brinkman, de data asta la Mass General, Fala Americii, cel mai celebru spital din Statele Unite. 16 martie, ficat cu rinic de porc modificat genetic, furnizat de aceeași companie eGenesis. Au fost suprimate 3 gene implicate în rejetul hiperacut, inserate 7 gene în scopul creșterii compatibilității cu genomul uman și inactivate virusurile potențial patogene.
Pacientul Rick Sleiman, muncitor în transportul, suferind de diabet și hipertensiune, în evidența spitalului de 10 ani. 2 ani pe dializă, după care în 2018 a primit un rinic, după 5 ani rinicul și-a pierdut funcția, a fost reluată dializa. Însă, pentru cei care cunosc problema, dializa implică un acces vascular și uneori vasele se trombozează și bolnavul nu mai are vase, e un chin absolut care e clar că necesită retransplant, dar el nu îndeplinea criteriile ca să fie pus pe lista oficială de transplant și atunci a acceptat rinichiul de porc. Rinichiul a funcționat imediat, pacientul a fost externat pe 3 aprilie, asta înseamnă săptămâna trecută și iată, acesta este pacientul, un afroamerican care e o categorie defavorizată, întotdeauna statisticile au arătat că ei primesc mai puține organe decât pacienții de rasă albă și asta ar însemna că de aici încolo se deschid niște porți și pentru a corecta această inegalitate. Unii spun că reușita xenotransplantului ar putea duce la dispariția dializei, pentru că bolnavul care are un rinic se poate deplasa, nu are inconvenientele dializei. În momentul de față în America sunt 550.000 de americani sunt pe dializă și peste 100.000 pe lista de așteptare. Ca probleme încă nu e clar dacă bariera imunologică a fost complet depășită, nu e clar dacă funcția organelor de porc modificat genetic este exact aceeași, mai ales pe termen lung, cu cea a organelor umane. Nu este clar dacă pacienții aflați pe lista de așteptare vor accepta organele. Așa cum spuneam, cei care au acceptat nu se calificau pentru transplant, dar ceilalți e greu să spui atâta vreme cât am alternativa unui organ uman, dacă accept sau nu un organ de porc. Și în final, ca obiectiv limită, după cum spuneam, dacă s-au modificat 69 de gene până acum, de la 69 până la 25.000, cât așa, nu e o cale atât de lungă. În final am putea ajunge la ceea ce George Orwell a descris în finalul cărții lui Ferma Animalelor, în care porcii ridicați în picioare nu mai puteau fi deosebiți de oameni. A doua cale, asta a fost prima cale cu xenotransplantul, foarte pe scurt, a doua cale este bioingineria și aici mă bucur că este și doamna profesoară Caterina Andronescu, pentru că la Politehnică există țesuturi obținute prin printing, organ printing, tissue printing de data asta, deci organe bioinginerite, dacă mi se permite această formulă, și asta a fost o succesiune. Întâi s-au încercat celulele, probabil că știți dumneavoastră, ca terapii regenerative, celulele stem, mai ales în diverse organe, în ce măsură regenerează organul. Pentru noi rezultatele n-au fost convingătoare. S-a ajuns la etapa a doua, se cheamă organoism. Mai multe celule aglomerate care încearcă să mimeze organele și funcția lor și în sfârșit la organe de adevărat care folosesc tehnici similare imprimării 3D cu țesuturile mai ușor, cu organe ceva mai greu până acum, ce s-a obținut un schelet de materiale biocompatibile și acest schelet a fost umplut progresiv cu celule deocamdată, nu cu celule sau foarte puțin cu celule printate, sunt date extrem de puține despre celule printate, mai degrabă cu celule fie animale, fie umane. Și de aici încolo celulele pot să fie propriile celule ale pacientului. Asta ar fi marea lovitură, pentru că pacientul în viață, dacă se prelevează celule și se face un ficat artificial cu propriile lui celule, nu va mai avea nevoie de imunosupresie. Deci organul ar fi perceput ca self. La fel, celulele de porc, tot cu aceeași inginerie genetică pe care am menționat-o anterior, deci astfel de organe ar putea fi percepute din start ca self și n-ar mai avea nevoie de imunosupresie. Și aici găsim corporațiile. Miromatrix este o companie înființată în 2009, denumită după Juan Miro, patronul companiei mare fan al lui Miro, își propune dezvoltarea de astfel de tehnologii, listată la bursă din anul 2021 cu o ofertă inițială importantă. Japonezii au făcut și o companie competitoare la Universitatea Meiji din Tokyo și iată cum arată un astfel de ficat bioinginerit, să spun, care ca prim pas ar putea fi folosit în afara organismului, cum spuneam, pe post de ficat artificial. La insuficiența hepatică acută ar fi chiar o șansă ca ficatul normal să-și revină sau ar permite un transplant în 2 timp, după o vreme când se găsește un organ compatibil să fie transplantat. Deci acesta este, iată, făcut chiar de Miromatrix, un ficat artificial în afara organismului cu funcție similară rinichiului artificial.
În concluzie, deci transplantul de organe umane pare să-și fie atins limitele așa cum l-am prezentat la început. Cercetările actuale își propun să obțină o sursă nelimitată de organe, așa încât fiecare candidat la transplant să primească în timp util un organ personalizat. Cercetările se desfășoară în două direcții, organe de animale, mai ales de porc, până la urmă s-a rămas la acest animal modificat genetic, sau organe artificiale obținute prin bioinginerie. Deocamdată nu putem prezice nici care dintre căi va câștiga competiția și nici când se va întâmpla acest lucru. Constatăm însă că începutul acestui an 2024 este fierbinte. Am avut onoarea și plăcerea să particip la Congresul American de Chirurgie și atunci s-a anunțat, congresul a început joi și pacientul de la Boston se externase cu o zi înainte. Și bineînțeles că a fost o comunicare pe această temă. Asta înseamnă că cercetările vor cunoaște în viitorul apropiat un ritm din ce în ce mai accelerat. Ca atare, considerăm că viitorul începe chiar astăzi. Vă mulțumesc pentru atenție.